Sunt 1,5 milioane de oameni care lucrează pe salariu minim și trebuie să trăiască cu 63 de lei pe zi, din care haideți să vedem ce poate să cumpere un român. 5 lei pe zi, o cartelă de metrou cu 2 călătorii, 25 de lei pe zi, un prânz ca să poată să mănânce. Dacă, Doamne ferește, mai cumpără și o cafea, ajunge la 33 de lei pe zi. Și mai rămân 30 de lei pentru chirie, pentru rate, pentru facturile la curent. Doamne ferește să mai aibă și un copil pe care să-l trimită la școală. Doamna Prună, vă rog să faceți propunerea. Cu 30 de lei pe zi, oamenii nu fac față la asemenea scumpiri care există în România. Și de aceea există un proiect depus de USR pe circuitul parlamentar, pe LX 740 pe 2022 și vă cer la fiecare ședință de plen să se întrunească cele două comisii de muncă și de buget finanțe să-l discute.